De curând, președintele României și ministrul educației au declarat că școala trebuie actualizată astfel încât să-i pregătească pe elevi pentru piața muncii. Și întrebarea mea e, din punctul tău de vedere, care e de fapt rolul școlii în pregătirea tinerilor pentru viața adultă de mai departe? Școala e o instituție care are rolul de a educa și de a dezvolta, are dreptul să se ghideze după o filozofie educațională sau alta, dar dacă ratează dezvoltarea armonioasă a individului, e clar că avem nevoie să ne punem niște semne de întrebare și să revenim asupra politicilor educaționale și să facem niște schimbări. Și așa cum ai spus tu foarte bine, din date statistice relevante din studii sociologice, școala românească nu asigură educația necesară pentru ca cei mai mulți dintre tineri să aibă acces la joburi respectate, la un viitor vocațional care să le asigure confortul existenței până la urmă. Mulți dintre ei vedem că sunt sub acea limită a dezvoltării optime. Prin urmare, nu au acces nici la educație, nici la angajabilitate. Salutare tuturor! Bine v-am regăsit într-un nou episod din sezonul 13 de podcast, sezon în care vorbim despre relația noastră cu munca și cum arată piața muncii în România la momentul la care înregistrăm noi, adică în 2025. Dacă veți asculta aceste sezoane în următorii ani, abia așteptăm să vedem cum vor fi diferite lucrurile. În episodul de astăzi vorbim exact despre relația asta. Specific, cât suntem de pregătiți pentru a intra pe piața muncii, mai ales dacă suntem exact la început de drum și acum începem să ne croim drumul, dar și dacă suntem în procese de reconversie mai târziu, respectiv cât este de pregătită piața muncii să primească oameni din generații noi, oameni care poate sunt lipsiți de experiență sau acum încep să o capete. Pentru a purta conversația asta, îi am alături de mine, în primul rând, pe dragii mei colegi Adrian Dinu și Dorin Babeș. Vă salut, dragilor! Bună! Bine v-am găsit! Bună, Luci! Salutare tuturor! Mă bucur tare mult să înregistrăm astăzi și abia aștept să povestiți și voi cum arată de la voi subiectul ăsta, mai ales că tu, Dorin, ai experiență destul de vastă în context de organizație multinațională și sunt curioasă cum arată lucrurile din practică la tine. Abia aștept. Respectiv, îl mai avem alături de noi pe un alt bun prieten care a mai fost cu noi într-un alt episod de podcast anterior, respectiv Andrei Stupu. Andrei, te îmbrățișez, te salut și pe tine. Salutare tuturor, mă bucur să fim din nou împreună în acest context. Să ne reauzim. Pentru cei dintre voi care nu-l cunosc pe Andrei, el este doctor în științele educației cu cotutelă în filozofie. În cadrul stagiului doctoral a studiat inteligență umană cu o bursă Fulbright la Harvard, iar în România, întors de cât timp te-ai întors, Andrei? De câteva luni, cam 3 luni. Ok, asta la august 2025, ca să știți voi unde suntem în timp acum. Se ocupă de educație cu intervenții în ONG, în corporate, prin proiectul lui Andrew Beehive Consulting. Și spuneam că am mai înregistrat cu Andrei anterior un episod pe care vă încurajăm foarte tare să-l parcurgeți dacă n-ați făcut-o deja. E vorba de episodul 6 din sezonul 7, despre cum gestionăm conflictele generaționale. Și acolo am vorbit mai în detaliu despre cum arată echipele intergeneraționale, respectiv care sunt tensiunile care apar și cum se întâmplă colaborarea atunci când ne uităm la membrii ai diferitelor generații care lucrează în aceeași echipă. O să aducem și asta în discuție astăzi, dar astăzi focusul e un pic mai larg și contextul de la care aș vrea să vă invit să pornim e în felul următor. În momentul ăsta, tinerii din România sunt printre cei mai săraci din Uniunea Europeană. Conform Eurostat, din 2024 sunt datele astea, rata de risc de sărăcie în România e de 29,5%, cei drept mai scăzută decât în anii anteriori, dar mai mare decât media europeană, care e de 24,1%. În plus, suntem pe locul 2 la rata privațiunilor materiale și sociale severe, mai ales
în rândul tinerilor, și aici ne uităm la intervalul de vârstă 15-29 de ani. Rata privațiunii e de 14,7% în România, comparativ cu 5,8% media europeană. Totodată, 1 din 2 tineri emigrează pentru un trai mai bun, conform Youth Study, tot din 2024, și aici mai adaug și că inclusiv în rândul respondenților din sondajul pe care l-am făcut noi, Vocația românilor sub lupă pentru ADN vocațional, în segmentul de vârstă 16-18 ani, 51,2% dintre respondenți ne-au spus că intenționează să emigreze și 1 din 5 tineri din România sunt neîncadrați profesional și nici nu urmează vreun program de formare sau educațional în momentul ăsta. Peste 50% dintre respondenții din sondajul Vocația românilor sub lupă ne spuneau că au nevoie mare sau foarte mare de îndrumare profesională. Deci cam ăsta e tabloul cu care vă propun să pornim. Dificultăți economice mai mari decât media europeană, intenție mai mare de a emigra către alte țări, respectiv neîncadrare profesională sau retragerea din programele educaționale în intervalul ăsta de vârstă 15-29 de ani și nevoie mare de îndrumare profesională. Și atunci, Andrei, pornesc de la a te întreba pe tine. De curând, președintele României și ministrul educației au declarat că școala trebuie actualizată astfel încât să-i pregătească pe elevi pentru piața muncii. Și întrebarea mea e, din punctul tău de vedere, care e de fapt rolul școlii în pregătirea tinerilor pentru viața adultă de mai departe? Mă bucur că există preocuparea asta în mod explicit. Sigur că ea a fost întotdeauna o prioritate, cel puțin în discursul politic, în toate etapele post-decembriste ale dezvoltării noastre. Educația a fost această sursă de capital politic și de promisiuni. Din păcate, până în prezent s-au schimbat foarte puține lucruri și în mod vădit gradul de întârziere, dacă vreți, în raport cu alte state ale Uniunii Europene, cel puțin în ceea ce privește adaptarea curriculumului și a metodelor educaționale în România, e un semnal de alarmă. Deci suntem încă foarte în urmă cu privire la politicile educaționale. Școala e o instituție. Școala este o instituție care are rolul de a educa, de a specializa și de a dezvolta oamenii. Sigur că o instituție are o filozofie și, prin urmare, există filozofii educaționale distincte care sunt profund influențate de felul în care arată lumea într-un anumit moment istoric. Eu, ca formare, sunt istoric și nu pot să nu văd și să analizez de-a lungul timpului cum anumite competențe care păreau a fi dezirabile au dispărut ca urmare a transformărilor socioeconomice. Pe lângă faptul că mergem la școală ca nevoie de educație, ca act obligatoriu, de fapt, pierdem din vedere transmisibilitatea directă a ceea ce învățăm în practica noastră. Eu aș vrea ca școala să ne învețe cum să trăim mai bine, cum să fim oameni competenți în a își ghida viața după niște principii sănătoase. Din păcate, educația nu doar în România, ci la nivel global, și asta e ceva ce abordez în teza mea de doctorat, care orientează educația spre educație morală, este că în acest moment producem un homo economicus, un om care trebuie să fie pregătit să desfășoare niște activități tehnice cu scopul de a produce foloase materiale, a produce profit și a avea un salariu în urma unui job. Din păcate, educația pentru caracter, care a fost de fapt pilonul filozofiei clasice între ale educației, Platon spunea că ar trebui să educăm pentru armonie. Ar trebui să producem oameni care să fie sănătoși în minte, spirit și trup, această armonizare a mai multor arii ale vieții. Din păcate am pierdut acel ideal în cele mai multe sisteme educaționale contemporane și
cred că în momentul în care școala nu este un instrument care să faciliteze adecvarea omului la realitatea istorică în care trăiește, își pierde din valoare și din prestigiu. Prin urmare, școala e o instituție care are rolul de a educa și de a dezvolta, are dreptul să se ghideze după o filozofie educațională sau alta, dar dacă ratează dezvoltarea armonioasă a individului, e clar că avem nevoie să ne punem niște semne de întrebare și să revenim asupra politicilor educaționale și să facem niște schimbări. Și așa cum ai spus tu foarte bine, din date statistice relevante din studii sociologice, școala românească nu asigură educația necesară pentru ca cei mai mulți dintre tineri să aibă acces la joburi respectate, la un viitor vocațional care să le asigure confortul existenței până la urmă. Mulți dintre ei vedem că sunt sub acea limită a dezvoltării optime. Prin urmare, nu au acces nici la educație, nici la angajabilitate. Aș vrea să aduc un pic discuția în direcția asta a generațiilor pe care ziceam că am adresat-o mai în detaliu în episodul anterior înregistrat cu tine. Dar aici curiozitatea specifică e dacă lucrurile astea despre care vorbești tu acum, Andrei, sunt ceva ce e specific generației tinerilor care intră acum pe piața muncii, ca să nu facem clasificări neapărat în Z, millennial și așa mai departe, sau e ceva ce am văzut de-a lungul timpului și în generații anterioare? Dacă e să ne referim la factorul economic, așa cum spuneai tu, deși încă avem o rată alarmantă a lipsei de incluziune pe piața muncii și educație, e în scădere procentul tinerilor care sunt cumva în afara unei plase de protecție socială. Deci ne facem bine cumva, e clar că progresul economic este vizibil în toate țările, cel puțin cele din Uniunea Europeană, raportat și la anul în care au intrat în Uniune, la felul în care au aplicat anumite directive europene în domeniul educației, însă încă nu suntem bine. Deci nu este ceva generațional, trendul ăsta negativ. Se pare că de fapt se îmbunătățește calitatea educației și bunăstarea economică, însă o educație de calitate are în vedere, cum spuneam, o dezvoltare armonioasă. S-ar putea să vedem uneori, inclusiv în istorie, în ansamblul ei, anumite îmbunătățiri de ordin tehnologic, dar ceea ce istoria nu poate să analizeze cu metodele ei atunci când nu există surse scrise este să vadă cum se simțeau oamenii în acele etape. Și de multe ori confundăm noțiunea de progres tehnologic cu un progres al stării de bine, cu un progres al percepției despre calitatea vieții, lucruri care nu sunt adevărate. În esență, cred că percepția generației Z, da, cei la care ne referim, sunt născuți între 1995 și 2010, percepția pe care ei o au despre calitatea vieții, deși în mod aparent au mijloace economice mai bune decât fraților mai mari sau părinților, este aceea că nu o duc bine. Da? Și studiul vostru inclusiv remarcă acest trend. Deci, experiența subiectivă până la urmă este relevantă și dacă cineva declară că nu se simte bine, în mod clar lucrul acela este evident, indiferent de ceea ce vedem în jur și uneori generațiile mai în vârstă și spun, dacă aveam eu pe vremea mea ce ai tu acum, de la o duceți prea bine și de asta vă alintați atât de mult. Este această judecată cum că nu am fi recunoscători noi membrii generației Z și ai generației Alpha. Însă, raportat la studiile despre fericire, știm că fericirea și împlinirea din perspectivă socială sunt profund comparative. Da? Ne comparăm cu ceea ce vedem în jur. Accesul tinerilor din generația Z la exemple de lifestyle, de stil de viață, de beneficii educaționale și economice în exteriorul granițelor țării este mult mai mare decât era pentru generația părinților mei, care era posibil să nu știe aproape nimic despre cum e de fapt viața de zi cu zi a unui american sau unui francez sau unui britanic. Deci,
inclusiv faptul că avem mai multe criterii în baza cărora evaluăm satisfacția și calitatea vieții, este un factor de noutate pentru membrii generației Z. De altfel, comparații obiective sunt greu de făcut. Da? E cumva și incorect și nedrept, a spune eu, să spunem că doar pentru că avem acces la telefon și la internet o ducem mai bine. Sau chit că suntem mai bine îmbrăcați sau cu potențial mai multe oportunități, nu e suficient și percepția tinerilor contează. Legat de oportunități, aș mai vrea să fac această paranteză, dar promit că e relevantă. Un articol al lui David Brooks în The Atlantic de acum 2 luni spunea că generația Z este de fapt, și acesta era și titlul articolului, The Most Rejected Generation, cea mai respinsă generație. Ce uităm noi să vedem în această comparație cu oportunitățile pe care le au cei din generațiile tinere comparativ cu generația mai în vârstă, este că da, e adevărat, numărul de oportunități a crescut și chiar semnificativ. Problema însă este că și competiția pentru ocuparea unui post sau unei poziții sau unui job sau pentru a ocupa un loc la o facultate de top, la o universitate de top din lume, este mult mai acerbă. Undeva ratele de respingere sunt mult mai mari. Poți să, ai LinkedIn și poți să aplici la 100 de joburi într-o zi la un click distanță, ceea ce generațiile mai în vârstă spun că pe vremea lor era diferit, că te duceai cu dosarul la interviu, dar puțin ne uităm și la cât de limitate sunt răspunsurile pe care un aplicant le primește la cele 100 de aplicații trimise. Deci, da, cresc oportunitățile, dar crește și concurența și crește și sentimentul că validarea și contribuția, da, potențiale pe care un tânăr le pot avea sunt mult mai limitate decât în trecut. Bun, acum sunt curioasă un pic ca să ne ducem dinspre școală către carieră, către viața profesională. Noi am avut în iunie lansarea proiectului ADN Vocațional și la evenimentul de lansare am avut mai multe paneluri cu invitați precum Fabiola Hosu, Vlad Guluță și Carmen Sidon și îi numesc pe ei 3 specific, pentru că ei toți 3 au numit o idee și anume asta că orientarea în carieră începe mult mai devreme decât ne imaginăm noi sau decât încep de fapt planurile pentru viitor pentru un tânăr. Nu ne apucăm să ne orientăm în carieră de fapt pe la 16, 17, 18 ani când începem să facem planuri pentru facultate, ci mult mai devreme. Și atunci întrebarea pe care o am este când putem începe să fim preocupați ca adulți, fie că suntem părinți, educatori, consilieri, școlari, să-i ghidăm pe cei mici către un drum profesional. În primul rând salut inițiativa voastră și mă bucur foarte mult că ați lansat un astfel de program care e extrem de relevant. Și ea te salută pe tine. Și prin intervenția asta mă bucur că devin parte din ceea ce faceți. Nu vreau să sune ca un exces de zel sau ca o exagerare așa pentru că am acces la o audiență, dar aș vrea să spun că orientarea vocațională începe din momentul în care se naște copilul. Știu că o duc într-o extremă în acest moment, dar e asumată. Noi suntem foarte dependenți de procesul de învățare socială, ne dezvoltăm percepții, uneori prin acumulare subliminală, nu le numim exact foarte devreme în viața noastră, dar o serie de stereotipuri care sunt pregnante cu privire la carieră sunt de fapt instalate în copilăria timpurie. Corectarea acelor stereotipuri înseamnă de fapt un efort distinct de recalibrare, după care abia putem să începem de o discuție echilibrată despre joburi și despre vocație, distincțiile dintre hobby, job, carieră, vocație și mai departe alegerea unei facultăți sau în cazul celor care vin mai devreme la orientare vocațională a unei specializări, a unei filiere în cazul alegerii liceului. Cei mai mulți părinți care vin la mine la cabinet pentru programe de orientare vocațională vin când tinerii lor, copiii, sunt în clasele
a 8-a, respectiv a 11-a sau a 12-a, tocmai pentru că văd procesul de orientare vocațională ca pe o intervenție în urma căreia rezultatul cel mai clar este alegerea profilului sau alegerea facultății. Deci la niște milestones. E o perspectivă limitată. Da? Sigur, e mult mai bine decât deloc. Da? Aș vrea și sunt recunoscător tuturor părinților cu care am colaborat până acum. Dar ce e clar este că e o percepție destul de restrânsă. Sigur că asta presupune și o serie de costuri pe care, de fapt, sistemul educațional ar trebui să le acopere prin intervenții încă din copilăria timpurie. Dar revenind la ce putem să facem în situația actuală și revenind la ce ziceam că orientarea vocațională începe încă de când copilul este foarte mic, este să încercăm să limităm în discursul nostru, da, mă refer la părinți în cazul acesta, tot felul de negări cu privire la potențialul copilului sau, dimpotrivă, excese de entuziasm. Da? Dacă un copil de 7 ani ne spune că se face doctor, toată familia începe să-l alinte, doctorașul lui bunica, cum o să meargă el la medicină. Copilul nici nu știe aspecte fundamentale despre biologia umană în momentul respectiv, însă se creează acest mit al unei anumite vocații sau preocupări. Cu atât mai mult dacă în familia respectivă există persoane care au o anumită carieră sau recunoaștere sau prestigiu profesional corelat unui anumit domeniu. Văd această dificultate în a depăși percepțiile părinților, bunicilor și mediului familial mai târziu în viață, pentru că foarte mulți dintre copii simt că își dezamăgesc părinții sau că ceea ce le place lor cu adevărat este destinat oamenilor care vor să fie săraci, da? O să moară de foame dacă se face artist. Dacă nu te faci avocat, medic sau inginer din nou, o să mori de foame. Nu există multă claritate cu privire la joburile noi, la joburile emergente, din păcate, la generația de părinți, sau destul de puțin, cel puțin din experiența mea, aici nu am date statistice care să confirme asta și îmi cer scuze dacă generalizarea aceasta vine în acest moment către o serie de părinți care fac aceste demersuri. Dar cei mai mulți, din practica mea, repet, nu își revizitează credințele acestea limitative cu privire la ce înseamnă să ai o carieră de succes. Sigur că părinții ăștia nu sunt rău intenționați, da? Își doresc să se asigure că investesc într-un parcurs educațional pentru copiii lor care mai departe asigură un confort de statut profesional și financiar optim pentru copiii lor. Am o completare și am o anecdotă simpatică legată de asta. Completarea este la întrebarea când putem să începem să fim preocupați. Încă de foarte, foarte devreme, după cum cred că au punctat și Fabiola, Vlad și Carmen la eveniment, ajută foarte mult capacitatea asta pe care o putem cultiva copiilor de a identifica lucrurile la care se pricep, lucrurile pe care le fac bine, situațiile în care ceva le iese lor mai bine decât îi iese altcuiva. Eu personal am și văzut asta la nepoatele mele crescând așa, pe măsură ce se conturau mai clar diferențele între ele și deveneau și ele conștiente de aceste diferențe și mi se pare că e o bază foarte sănătoasă așa pentru orientarea vocațională ulterioară și pentru un mindset mai sănătos, mai de tip growth mindset. Asta era una și anecdota legată de efectul ăsta de pendul așa care are loc în familii. Mai e situația în care oamenii își aleg meseriile nu ca să câștige aprobarea părinților, ci din revoltă. Și era un exemplu foarte simpatic, erau un cuplu, soț-soție, care amândoi erau sexologi, care erau copii de contabili și alte meserii din registrul ăsta și care aveau un copil care la rândul lui s-a făcut contabil, zicând că, domnule, trebuie să ai o meserie serioasă, nu sexolog ca mama și ca tata. Și mi s-a părut simpatică fix din perspectiva asta a pendulului, care mă face să zic, nu, eu nu o să fiu ca părinții mei, eu o să-mi iau o meserie altfel, diferită. Continui pe linia pe care ai spus-o tu, dar cred că aici vorbim mai mult de anumite dinamici psihologice pe care
un psiholog de profesie ar putea poate să le clarifice chiar mai bine decât mine, dar e văzut în practica psihoterapeutică sau în felul în care se dezvoltă anumite înclinații. În mod cumva nepotrivit se spune uneori că geniul sare o generație, dacă vreți. Da? Nu în sensul strict al acestei zicale cu, sigur, conotații negative, după cum ziceam, e aplicabil ceea ce spui tu, dar există în corelarea cu stilul de parenting, dacă un părinte este nedisciplinat, copilul tinde să compenseze în anumite cazuri comportamentul respectiv și este o persoană mai strictă, mai disciplinată, după care copilul acestei persoane seamănă cu bunica și așa mai departe. Din nou, sunt generalizări care nu au neapărat un fundament empiric substanțial, dar cumva vine în completarea a ceea ce spuneai tu și uneori înțelepciunea asta populară care aduce zicale ca cea pe care am zis-o mai devreme, se pare că are o anumită doză de validitate, cel puțin așa, ca observație. În schimb, legat de ce ai mai spus tu și pe ce voiam să construiesc, e important să înțelegem procesul de orientare vocațională ca pe un proces de educație a competențelor transversale. Deși o numim orientare vocațională și pare că în denumirea ei există scopul final, care este acela de a defini o vocație, definirea vocației nu este doar un lucru pe care îl facem punctual, dăm un test, nici măcar un test de orientare vocațională acreditat, cum ar fi testul Holland de interese vocaționale, nu este suficient întru totul pentru a defini o vocație. Vocația înseamnă, da, chemare, identificarea unei misiuni de viață care să aducă împlinire, nu doar bani sau recunoaștere, da, statut social. Și pentru a identifica ceva atât de mare, mergem de fapt în tema filozofiei practice, în a defini o filozofie de viață. Filozofia de viață este influențată de background-ul educațional al membrilor familiei, este influențată de felul în care definim valorile personale. Deci intervine această relație între personalitate, care sigur are un cuvânt de spus în definirea intereselor vocaționale, dar și în dezvoltarea caracterului. Și aici, în relație cu școala despre care vorbeam mai devreme, pierdem din vedere și nu doar în România, la nivel global, educația pentru caracter. Uităm să educăm pentru gândire critică, uităm să educăm pentru gândire creativă. Vedeam zilele trecute o postare care m-a șocat efectiv la o prietenă care are o fiică în jurul vârstei de 11 ani și trebuia să identifice pentru o temă, dacă nu mă înșel, la limba română, o zicală, iată, revenim la zicale, în limba română cu privire la curiozitate. Și singurele două pe care a putut să le identifice mama au fost curiozitatea a omorâ pisica și curioșii mor repede. Da? Și fetița îi spunea mamei cât de dezamăgită este de zicalele astea foarte triste cu privire la curiozitate. Curiozitatea care este, dacă vreți, o pornire fundamentală, specifică etapei de vârstă în copilăria timpurie. Copiii sunt niște ființe curioase prin excelență. Felul în care văd lumea, felul în care chestionează realitatea, relațiile pe care le fac între obiecte, subiecți, ei înșiși și viață, lume, obiecte și așa mai departe, este profund inovativă, dacă vreți. Și ce e important de văzut, iată, în felul în care cultura de masă, prin aceste zicale care nu sunt decât un simptom al culturii, și felul în care copiii relaționează cu valori fundamentale, cum ar fi curiozitatea pentru educație. Curiozitatea este temelia educației și foarte frumos are o etimologie superbă. În engleză curiosity vine de la cura, care în latină înseamnă tratament, înseamnă vindecare, îmbunătățire. Deci curiozitatea este o pornire naturală a omului de a-și vindeca necunoașterea. Și dacă în limba română singurele două zicale despre curiozitate conduce la moarte sau la distrugere, deja vedem că avem acolo o problemă cu felul în care îi tratăm pe copii atunci când ei sunt în mod natural curioși în copilărie. Venim cu foarte multe șabloane disfuncționale, sigur, justificate, acum justificări găsește toată lumea, justificate de fundalul istoric
comunist și postcomunist, justificate de o integrare a tehnologiei în mod rapid, brutal aproape și nesănătos pentru generația de părinți. Integrarea unor teorii de parenting nefondate științific și îmbrățișate fără discernământ de, din nou, părinții din generațiile X și millennial. Scopul meu nu este să devin critic sau să fac generalizări cu privire la generațiile mai în vârstă. Chiar ieri postam ceva pe rețelele mele sociale despre un studiu actual care incriminează generația Z și am primit de la un sociolog respectabil o opinie cu privire la felul în care m-am uitat la generațiile mai în vârstă. Ce încerc eu să fac este să spun că cei care sunt foarte răzbunători sau foarte indignați de generația Z din rândurile generațiilor mai în vârstă ar avea nevoie să își reviziteze responsabilitatea pe care o au în acele fenomene educaționale, sociale, economice și mai departe, spre deosebire de o atitudine indiferentă care există la cei mai mulți dintre adulți. Deci ori suntem indiferenți, ori suntem foarte indignați de cum se manifestă această generație și începem cu expresii de genul pe vremea mea, dacă eram eu la vârsta ta, stai să vezi cum a fost pentru mine. Deci profund lipsite de empatie și de o abordare care să construiască, nu să distrugă. Și aici putem să vorbim în continuare despre cum arată aceste studii cu privire la generația Z și care sunt erorile în relația dintre generații. Andrei, aș rămâne un pic în zona asta de copilărie și recunosc că mi-am luat multe notițe și de la tine și de la Adi, exact ce povesteam până acum, dar pe lângă rolul părinților în orientarea asta vocațională, aș vrea să te întreb ce fel de specialiști sunt necesari în școli sau în afara lor pentru a oferi sprijinul necesar în partea asta a copilăriei. Sigur că facem referire în mod direct la câteva categorii de specialiști, cum ar fi psihologul, consilierul în carieră, consilierul de dezvoltare personală, sub diverse forme moderne, coach, career coach și consilierul psihologic care este acreditat de Ministerul Educației și care are această funcție activă în școală. Conform legii educației, în școală trebuie să existe o persoană responsabilă cu consilierea și inclusiv consilierea vocațională intră în atribuțiile acestei persoane. Acum, dincolo de faptul că există niște criterii după care să alegem în afara școlii, unde este sigur selectată de sistem persoana respectivă, din păcate sunt prea puțini și nu fac față numărului de elevi și nu au resurse pentru a utiliza teste psihometrice digitale. Știu încă, am prieteni care fac asta și încă folosesc teste pe foaie cu completare de chenare și alte metode ca să se descurce și să-și facă munca. Da, sistemul educațional trebuie să investească mult mai mult și în numărul de consilieri și în numărul de resurse pe care aceștia le au la dispoziție. În orice caz, atunci când ne uităm în afara mediului formal, ar trebui să fim responsabili. Mă refer aici la părinți, să ne asigurăm că persoanele care livrează acest tip de servicii sunt persoane acreditate, care au un background în psihologie sau în educație, persoane care au trecut de certificările de bază recunoscute de Ministerul Educației sau Ministerul Muncii și cu atât mai bine dacă au acreditări din partea unor federații internaționale, e de bun augur. Din păcate vedem o creștere dramatică a numărului de life coach, de energetic coaches și așa mai departe din categoria aceasta, care pe lângă faptul că distrug percepția până la urmă asupra profesionalismului acestor joburi, pot să facă mai mult rău în relația cu tinerii și adulții emergenți cel puțin, care încearcă să găsească soluții la întrebări legate de carieră. Pe lângă aceste persoane, în mod fundamental și probabil, așa cum spuneam, de acolo începe totul, părinții au un rol important în educația în ansamblu, în susținerea, dezvoltarea și în creșterea confortului emoțional al copilului lor. Deci părintele are
foarte mult impact aici. E important ca părintele să fie informat și să depună un efort cel puțin direct proporțional cu al copilului. Aici mă refer inclusiv la situațiile în care eu lucrez cu tineri pentru orientare vocațională, identificăm valorile personale, dar într-unul din teste mă uit și la valorile mamei și la valorile tatălui și atunci ne uităm la care este sistemul de valori care a fost funcțional, operațional în familia respectivă. Ne uităm la, iată, diferențele pe care le sublinia Adi legate de profesia pe care au avut-o părinții și profesia dezirabilă pentru copil. Și valorile personale reflectă motivațiile din spate pentru alegerea unei categorii de joburi sau altea. Și desigur profesorii. Profesorul poate să fie pe cât de inspirațional și de motivațional în alegerea carierei și aici sunt foarte multe exemple. Eu însumi mi-am dorit să devin expert în educație și să educ având-o drept model pe doamna mea învățătoare, care, deși nu a citit vreodată despre metodologia de Values-Based Education, a cărei reprezentant internațional am ajuns să fiu acum prin ceea ce fac eu, ea a trăit acele principii și a educat cu compasiune și cu grijă, deși resursele erau limitate. Deci pe lângă aceste exemple de profesori absolut inspiraționali care ne determină până la urmă să ne alegem cariera, știm toți un matematician care a fost inspirat de profesorul lui de matematică sau un medic care a fost inspirat de profesorul ei de biologie. În egală măsură există acei profesori care creează convingeri limitative cu privire la potențial, care spun tu nu o să fii niciodată bun la matematică, tu oricum nu știi nimic și așa mai departe, care de fapt lucrează împotriva selectării sau alegerii unei cariere care s-ar putea să fie chiar cea potrivită, doar că relația cu disciplina care conduce la alegerea acelei meserii să fie una negativă. Prin urmare, e nevoie de o colaborare constantă, nu în clasa 8-a sau în clasa 12-a, pe întreg parcursul procesului educațional, între specialiștii din interiorul sistemului de educație, părinți și ghizi auxiliari, dacă vreți, psihologul și consilierul acreditat, atenție, de orientare vocațională. Știi ce e frumos, Andrei, că pentru mine profa de chimie, din general, a fost inspirațională, dar nu neapărat sau nu numai pentru materia pe care o preda. Dacă mă uit acum în spate, în continuare rămâne inspirațională, dar pentru alte lucruri care sunt mai degrabă relaționale. Rămâne inspirațională pentru că era un adult care îi susținea pe copiii la catedra cărora se afla, pentru că era un adult pe care eu îl percepeam ca fiind blând și care tratează oamenii din jur cu compasiune, pentru că era un adult la care eu percepeam pasiune în ceea ce făcea. Și atunci aș vrea să îți adresez o întrebare legată de, dincolo de, să zicem, competențele astea hard pe care le dezvoltăm pentru a intra pe piața muncii, fiecare cu domeniul pe care îl alege. Vorbeai tu mai devreme despre orientarea profesională, orientarea în carieră ca proces de educație a competențelor transversale. Și mă leg tot de ADN vocațional. Acolo noi făceam trimitere la Ken Robinson, respectiv la cele 8 metacompetențe pe care el le propunea ca fiind necesare, indiferent de domeniul în care ne aflăm sau în care ne dezvoltăm, și le și numesc. Ele, conform lui Ken Robinson, erau așa: curiozitate, abilitatea de a pune întrebări și de a explora cum funcționează lumea, pe care și tu ai menționat-o deja destul de... Da, curiozitatea este mama educației. Da, exact. Creativitate, pe care o definea ca abilitatea de a genera idei noi și a le pune și în practică. Gândire critică, pe care din nou și tu ai menționat-o deja, abilitatea de a analiza critic informație și idei și de a formula răspunsuri coerente și argumentate în jurul lor. Comunicare, abilitatea de a exprima gânduri, stări, opinii cu claritate și încredere în diferite forme și medii. Colaborare, pe care o definește ca abilitatea de a lucra în mod constructiv alături de alții. Compasiune, abilitatea de a empatiza cu cei din jur.
civism, abilitatea de a interacționa constructiv cu societatea și de a participa la procesele care o întrețin, respectiv centrare în sine, abilitatea de a-și observa și gestiona viața emoțională și de a găsi și construi spațiu interior de armonie. În primul rând, iei ori nei pentru astea și în al doilea rând, care consideri tu că ar fi un set de abilități transversale pe care e nevoie să le avem, indiferent de direcția profesională sau direcțiile profesionale în care urmează să ne dezvoltăm. Sunt un mare admirator a atât a ceea ce a spus, dar și ca model în viață și în practica educațională a celui pe care l-ai numit tu, Ken Robinson, și ce face. Sigur, sunt de acord cu absolut toate, sunt de acord și cu ordinea în care au fost menționate și, în egală măsură, în studiul meu în partea de cercetare doctorală în educație și filozofia educației, încercând să dezvolt o nouă inteligență umană, inteligența etico-morală, am putut să cunosc câțiva dintre predecesorii acestei percepții pe care Robinson o sistematizează, de altfel o sintetizează și o expune foarte clar. Dacă ne uităm la câteva dintre aspectele de acolo, în ceea ce privește relația cu sinele, putem să mergem un pic mai înainte la Howard Gardner, la prima dată când ieșim din paradigma că educația ar trebui să educe pentru un IQ înalt, ci de fapt există mai multe feluri de a fi educabil, care, iată, conduce la a avea inteligență interpersonală și intrapersonală printre celelalte pe care le-a numit el. Dacă vreți să mergem un pic și mai înainte, avem, desigur, mult mai înainte, de fapt, mergem în etapa clasică și aici m-a pasionat pe mine foarte mult și, de fapt, de acolo se naște principiul educației pentru caracter și inclusiv ce spuneai tu de doamna profesoară de chimie, ce am spus eu de învățătoarea mea, noi ne aducem aminte, e un citat celebru, da, cum ne-au făcut oamenii să ne simțim, neapărat ce ne-au spus, profesorii au această aură inspirațională și Aristotel vorbea, da, întorcându-ne, după cum spuneam, la originile unei filozofii a educației orientate pe dezvoltarea phronesisului, înțelepciunii practice. Scopul educației ar fi, și vorbim în practica educațională modernă în anumite cercuri, de teoria ale emulației, a fi capabil să copiem comportamentele dezirabile de la mentori și de la modele. Din păcate, dacă lipsește ceva sistematic în educație în momentul acesta, este tocmai decodificarea modelelor în afara spațiilor unde ele ar trebui să existe așa implicit, cum ar fi școala. În școală ar trebui să selectăm atât de bine oamenii care ajung acolo, încât toți să aibă niște caracteristici morale care să-i facă modele. Din păcate nu este așa, dar cu atât mai mult dacă generația Z a pierdut ceva fundamental, este că a pierdut un filtru esențial în felul în care își aleg modelele în viață. Da? Această supraexpunere a non-valorilor, și le numesc fără nicio frică și nici lipsă de discernământ în mediul public, e suprasaturată expunerea lor la influenceri pe toate spațiile virtuale. Sigur, nu vreau să generalizez, sunt și oameni care educă prin conținutul pe care îl produc, dar cei mai mulți promovează comportamente negative și capacitatea tinerilor în generațiile mai noi de a emula sau de a se corecta în emulație, da? În acest proces de copiere a unei filozofii de viață care se conducă la înțelepciune practică și, cum zicea Aristotel, la dezvoltarea noastră ca phronimos, da? Acest om al înțelepciunii practice care înțelege atât virtuțile intelectuale cât și virtuțile morale, e ceva ce lipsește. Din păcate, accentul nostru pe dimensiunea dezvoltării morale e limitat. Ca o continuare a poveștilor noastre personale și a unei lupte disciplinare din spatele a ceea ce se popularizează științific prin diverse surse, în disciplina în care lucrez eu și cercetez eu, aceea a inteligenței umane, există această schismă teribilă între psihometricieni, cei care cred într-un factor de inteligență generală și vor să-l măsoare și fac din educație ca prioritate transferul de cunoștințe, da? Ceea ce educația în România face foarte bine, transfer de cunoștințe, adică îți spun că X e
într-un fel, Y e într-un fel, învăț discipline, la biologie o serie de cunoștințe, la chimie o serie de cunoștințe, la fizică o serie de cunoștințe. Asta e un obiectiv al școlii și al educației, transfer de cunoștințe. Al doilea, voi n-ar trebui să fie primul, da, o luăm în ordine asta. Al doilea este dezvoltarea competențelor transversale despre care vorbeai tu, care din păcate nu este o prioritate. Este o prioritate așa declarativ pentru că sună bine, dar chiar dacă ar fi o prioritate de ordin politic, să-i spunem, ar fi foarte greu să implementăm asta pe termen scurt, pentru că nu avem specialiștii sau nu avem abordarea educațională care să conducă per se la dezvoltarea gândirii critice, gândirii creative. Avem de recuperat această schismă culturală între curiozitatea ca metacompetență centrală în dezvoltarea individului și curiozitatea ca pornire așa impulsivă, nesănătoasă, care conduce la degradare. Legat de asta, Andrei, înainte să fugi la alt subiect, Da. eu am avut un șoc. Noi avem background-uri foarte similare, combinația asta de istorie cu psihologie. Pentru mine a fost un șoc momentul în care nu mai știu în ce context m-am întâlnit cu ceva programă, curriculum, whatever, în care am văzut împărțirea aia pe competențe majore și am aflat că principalul scop al istoriei ca materie predată în școală ar fi să dezvolte gândirea critică. Așa ar trebui să fie. Exact. Doar că realitatea trăită este complet diferită, după care mi-am adus aminte că în anii în care am fost la Olimpiade ca licean și în care trebuia să învăț după toate manualele alternative, că ăsta era sistemul atunci, mi-am adus aminte de toate exercițiile de prin manuale pe care nu le făcea niciodată nimeni cu noi, care fix asta ținteau. Asta legat de acest gap între materie care este folosită pentru a transmite cunoștințe versus materie care ar fi trebuit să fie folosită și pentru a construi competențe. Îți mulțumesc tare mult că ai adus în discuția asta. Sigur, e și o pasiune pentru mine, nu doar facultatea pe care am absolvit-o, cea de istorie, dar istoria, din păcate, în mod persistent este percepută ca fiind o sumă de războaie și de figuri egotice care au înstăpânit pământuri, da? Și după care alte războaie au venit ca urmare a acumulării de resurse și e această constanta a războiului în istorie. De fapt, istoria cum e predată la noi e așa o înșiruire de bătălii în care cineva învinge, după care este înfrânt, după care se schimbă administrația și am făcut din istorie o mare înșiruire de dezastre care nu ne educă în niciun fel. Chiar în acest moment citesc o carte de istorie absolut fenomenală pe care o recomand tuturor, se cheamă Goliath's Curse, blestemul lui Goliat, nu a fost încă tradusă în limba română, e scrisă de Luke Camp, care în română nu avem termenul, sau nu știu eu cel puțin, collapsologist, da? Colapsolog, studiază istoria colapsului societal. Uh-huh. Și numărul de mituri per pagină pe care le desfințează cu privire la felul în care ne uităm în istorie. Până la urmă știm că istoria a fost scrisă de învingători. Istoria înregistrată, raportată la totalul de timp în care specia noastră exista pe Pământ este de 1%. 99% din toată istoria umanității este necunoscută încă. Da? Ăsta e procentul. Deci clar că avem de la placa lui Narmer de la Egiptul antic până în prezent o serie de victorioși care și-au umflat ego-urile și s-au prezentat în anumite maniere. Dar din păcate la copii nu ajunge ideea că există o istorie a gândirii, există niște întrebări despre bine, Ștefan cel Mare a domnit între și între, dar cum trăiau oamenii atunci? Ce mâncau? Mulți români ar fi șocați să afle că nu mâncau mămăligă și cartofi, că nu erau aduși încă din... Că nu era America descoperită, da. De Atlantic, da. Deci avem această gândire, ba chiar dacă nu mă înșel și apare în anumite filme istorice care nu se folosesc de cunoștințele unor consultanți istorici capabili, niște aberații de genul acesta care nu țin cont de realitatea economică, socială. De multe ori percepem anumite evenimente ca fiind complet dezastruoase sau ca fiind complet pozitive. De fapt, reverberațiile istoriei funcționează în mod distinct și sunt mai degrabă evoluții în salturi, nu e evoluție circulară. În fine, asta doar câteva dintre elementele acestei discipline
care nu sunt transmise, din păcate, mai departe. A spune nici măcar la nivel de studii de licență. Poate abia acolo încep niște clarificări conceptuale care să ajute la demistificare. De altfel, predăm o istorie aproape așa protocronistă, un pic obsedată de voievozi, care vedem că produce niște efecte în percepția publică, pentru că până la urmă necunoașterea istoriei conduce la repetarea ei, spunea niște istorici, și a devenit așa un fel de credință, un truism. Eu cred că istoria rimează, pe asta am luat-o tot de la cineva, nu mai aduc aminte ce istoric a spus asta, dar istoria rimează mai degrabă decât se repetă. Și e una dintre disciplinele pe care nu le predăm așa cum ar trebui, dar mai sunt și altele și cred că acum să mutăm așa într-o notă pozitivă. Din fericire avem acces la informație mai mult decât aveam înainte, ar trebui să învățăm pe tineri să-și curatorieze cunoașterea. Și în linie cu ce spuneam înainte, da, școala face transfer de informație, 2. Dezvoltare de competențe transversale, menționate foarte bine de Luci și sistematizate, sintetizate de un geniu al educației globale, și 3. Să construiască o capacitate autonomă de învățare, da? A ști să înveți. Dacă o școală sau o instituție educațională eșuează în a practica aceste 3 principii educaționale, înseamnă că procesul este incomplet sau că are nevoie de o revizie majoră. Din păcate, felul în care revizuim noi educația pe aici se restrânge la niște demersuri birocratico-administrative care nu iau în seamă în mod fundamental curriculumul sau felul în care se face acest transfer de competențe, metacompetențe, cunoștințe, atitudini, abilități și așa mai departe. Mhm. Uite, aici aș vrea să dau puțin microfonul către tine, Dorin, că-s curioasă dacă școala are rolul ăsta, are aceste 3 mari obiective, da? Să transfere cunoștințe, să dezvolte competențe transversale și respectiv să construiască capacitatea de învățare autonomă, așa cum a sumarizat adineauri Andrei. În perioada asta, hai să zicem, înainte de intrarea la facultate și chiar și pe timpul facultății, din experiența ta practică, ce pot face și ce fac, poate, organizațiile pentru a veni în întâmpinarea tinerilor pe oricare dintre ăștia 3 piloni? În primul rând aș puncta realitatea curentă prin organizații și ideea principală este de suplementare a informației venită din școli. Multe organizații, și mă refer mai ales la cele mari, au propriile programe de training. Dacă mă uit pe dimensiunea asta de transfer a informației, până la urmă e legitim că fiecare companie vine cu anumite lucruri care e nevoie să fie cunoscute de angajați, respectiv trainingurile astea tehnice la locul de muncă. Dar ce observ este că se fac ceea ce în companii se numesc traininguri de soft skills, adică exact ce zicea Andrei înainte, cursuri de gândire critică, cursuri de vorbire în public, cursuri de inteligență emoțională, ceea ce școala noastră nu acoperă la niciun fel de nivel. Și din experiență practică observ că acestea au o pondere mult mai mare în ultima vreme. Uite, dacă mă uit la mine ca și trainer acum, 10-15 ani, participam sau predam cursuri despre eficiență, cursuri de time management, cursuri de managementul al performanței, cum să devenim mai eficienți și mai productivi. În ultima vreme e mult mai mult cerut în organizație partea asta de cum comunicăm, cum ne înțelegem unii cu alții, ce povesteam înainte, inteligență emoțională, soft skills și așa mai departe. Acum, revenind la întrebarea ta, Luci, cum ar putea să participe mediul de business sau mediul organizațional în România la procesul de educație, eu cred că deja o face. Prin tot felul de inițiative academice, sunt foarte multe ONG-uri în țara asta, unde oameni care lucrează prin companii pun numărul la procesul educațional. Și cum foarte bine zicea și Andrei înainte, nu cred că pe termen scurt există o rezolvare. Pe termen lung, nu știu. Și sunt curios și de opinia invitatului nostru sau al lui Adrian, dacă
văd din perspectiva oamenilor veniți din educație. Mai pot să punctez eu scurt ceva înainte să-i las cuvântul lui Andrei, că aici mi se pare și legat de întrebarea mai de la începutul episodului despre care este scopul școlii. Aici îmi vine să-i zic, o tensiune fundamentală, că pe de-o parte ar trebui să fie să formeze viitori cetățeni, viitori membri ai societății, pe de altă parte există toată această presiune pe care a numit-o și Andrei de a forma un homo economicus, un viitor angajat care să adauge valoare pe piața muncii. E clar că din perspectiva angajatorilor, ăsta este obiectivul și mi se pare că există tot mai multe forme sau cel puțin eu am auzit de ele, de învățământ dual în parteneriat companie cu sistemul de educație, fix în ideea că sunt multe joburi pentru care ai nevoie de o formă de formare mai practică, pe care, practic, în urma unor reforme educaționale făcute la un moment dat, nu mai aveai de unde să o obții, cu zona asta de învățământ tehnic, și atunci ăla a fost un context în care companiile, în esență, au simțit nevoia să intre în povestea asta, în așa fel încât să compenseze un gap de care tot ele se loveau ulterior când angajau oamenii respectivi. Da, susțin ce spui și există versiuni prin care se poate face transferul mult mai rapid pentru anumite categorii ocupaționale, inclusiv de pe băncile unui liceu tehnologic sau tehnic într-un loc de muncă. Ca abordare însă așa de filosofie, de learning și development în organizații pentru strategiile de diversity, de well-being, există o multitudine de percepții care observ că tind să se schimbe în bine în România. Sigur, vorbim deja de o categorie privilegiată. Aici asta mai simt această responsabilitate morală să diferențiez între aceste două Românii, cel puțin, pe care le vedem noi. Eu, ca proveniență, vin din România profundă, dintr-un stat din nord-estul României, unde am crescut într-o manieră izolată de toate lucrurile care se întâmplau, inclusiv în acei ani, în capitală, în București. În momentul de față, foarte mulți dintre foștii mei colegi de gimnaziu nu au studii superioare și se bazează pe subzistență sau au joburi în afara țării. În orice caz, sunt în afara unui sistem educațional care să fi susținut formarea într-un anumit domeniu. Deja când vorbim de lumea corporațiilor, multinaționalelor, vorbim de resurse fundamental diferite în ceea ce privește programele de dezvoltare, de un tip de cultură care, așa cum ați spus de multe ori și ați și studiat, în ceea ce privește studiile de cultură organizațională din România, suntem o cultură occidentală și ne îmbunătățim practicile, inclusiv în departamentele de HR și în subdepartamentele de Learning and Development. Ce e relevant aici legat de noua generație este foarte mulți directori de HR sau în mod special cei pe care îi admiram eu aveau acest motto hire character, train skill. Da? Angajezi o persoană care are elementele de caracter echilibrate, e demnă, e onestă, e responsabilă și după aceea orice skill tehnic, hard skill, se poate învăța. Se învăța inclusiv în perioada de onboarding sau prin mentorat intern, printr-un transfer de cunoștințe informal de la buddies, de la peers sau informal de la superiori ierarhici sau în programe de învățare interne. Ce se întâmplă cu privire la percepția despre generația tânără este că foarte mulți dintre specialiștii în recrutare ajungeau să creadă că nu mai au ce character să hire. Da? Era un fel de we need to hire for educating. Da? Deci angajăm persoane care trebuie educate și în direcția carierei și în direcția caracterului și a competenței tehnice. Aici lucrurile stau bine din percepția mea și de unde sunt eu, din rolul de consultant pe generație. Chiar e un moment de recunoștință pentru mine. Cel mai fidel și important client al meu care dezvoltă un program național, nu o să-i dau numele, dar care dezvoltă un program național de integrare generațională și de colaborare generațională, m-a contactat după intervenția mea din sezonul 7
cu privire la generații. Și felul în care lucrăm acolo este foarte sistematic și are de-a face cu o abordare care nu se așteaptă la transformări fundamentale de pe o zi pe alta. Cred că există și această percepție eronată, cum că trebuie să angajăm pe cineva și în foarte scurt timp să înțeleagă și cultura organizațională, să și producă foarte mult în departamentul din care face parte, să aibă parte și de un upskilling. De fapt, acordările acestea culturale intergeneraționale iau mai mult timp și trainingurile din aceste direcții au de-a face tot cu competențe transversale, de fapt. Tinerii din generația Z învață foarte ușor competențe tehnice, au și acces la resurse inclusiv gratuite, de exemplu să devii programator sau să te specializezi în design interior, da? Sau tot felul de joburi sunt posibile prin efort autodidact, însă e important să renunțăm la tot felul de stereotipuri și de mituri care există uneori în mod absolut eronat în companii. Prin programele pe care le implementez eu văd foarte multă deschidere la colaborare intergenerațională, văd membrii ai generațiilor X, Y și Z care reușesc ulterior să colaboreze și să înțeleagă că, de fapt, distincțiile dintre generații sunt suficient de superficiale, dacă vreți, în comparație cu lucrurile pe care le avem în comun prin simplu fapt că suntem oameni. Toți trăim, de fapt, într-un mare schimb de paradigmă generațională. Toți oamenii care trăim astăzi, trăim în cea mai prosperă eră a umanității și trăim într-o etapă istorică profund impactată de modernitate. De altfel, nici n-am fi vorbit despre generații în felul în care o facem astăzi, acum 100 de ani, pentru că speranța de viață era mult mai mică și potențialitatea de a te întâlni cu o persoană de vârsta bunicului tău la job era aproape imposibilă, pentru că oamenii nu trăiau atât de mult și nu existau mai mult de 2 generații active în același timp. Față de astăzi, când vorbim de 4 și odată cu integrarea generației alfa, aproape 5 generații care sunt active la locul de muncă. Prin urmare, e important să subliniem ce avem în comun, nu doar ca nevoie de validare, nevoie de contribuție, nevoie de specializare, profesionalizare, ci inclusiv faptul că noi suntem generația modernă. Toți aceștia X, Y, Z suntem de fapt oameni care ne confruntăm cu provocarea unei noi revoluții tehnologice care, iată, ne va provoca pe toți. Dacă ne uităm un pic mai atent la studiile care apar despre personalitate, sigur că tendința noastră este să îi atacăm pe tineri, să spunem, uite, ei o duc cel mai prost. Dar de fapt, dacă ne uităm la Jonathan Haidt, la Anxious Generation și ne uităm și la demograficele referitoare la generațiile mai în vârstă, vedem că inclusiv ei au devenit utilizatori, poate irresponsabili ai social media, petrec foarte mult timp, disproporțional de mult timp pe telefon, față de cum ar fi recomandat pentru a-și menține sănătatea emoțională și relațională. Deci, cu toții suntem parte dintr-o revoluție și dintr-o provocare în care avem nevoie să ne susținem și să creștem împreună. Și asta nu e așa, nu încerc să fiu inspirațional la modul ne uităm în oglindă și spunem că suntem frumoși. Nu vreau să fie simplist ceea ce zic acum, dar e clar că e singurul mod în care putem să înțelegem complementaritatea dintre competențele noastre. Disciplina unor boomeri și ai generației X este importantă în complementaritate cu energia și dinamica și caracterul inovator, ideile generațiilor mai tinere. Un loc de muncă sănătos care asigură siguranță psihologică și complementaritatea skill-urilor este de fapt un loc de muncă pe care îl vom vedea activ și peste 5 ani. Când vine vorba despre generații, nu putem să selectăm și spun asta tuturor clienților mei, membrii ai generației tinere din altă specie sau de pe altă planetă. Chit că ne place sau nu, singurii oameni care vor mai lucra în companii de la un punct încolo vor fi cei care astăzi au 25, respectiv 18 ani. Ne adaptăm sau murim, e atât de simplu. Putem să-i judecăm, putem să zicem că sunt leneși, că sunt nedisciplinați, că nu înțelegem de unde au apărut, că sunt niște extraterestri. Putem să ne pierdem în aceste indignări inutile. Însă realitatea istorică, da, este că o generație o urmează pe alta și că lumea, care e formată din membrii acelei generații,
o să arate după chipul și asemănarea celor care sunt activi în acel moment și care au putere financiară și economică și socială. Deci, dacă mutăm un pic perspectiva asta de amenințare cu privire la viitor într-o perspectivă mult mai deschisă, optimistă, sănătoasă, orientată pe colaborare și pe înțelegere, cred că deja facem un pas fundamental. Mulți oameni au nevoie doar de expunere, vă spun asta foarte sincer din practica mea, deși pare că vin cu tot felul de convingeri limitate la locul de muncă, uneori ai nevoie doar de niște intervenții de awareness, de niște myth-busting în care deconstruiești niște percepții eronate, în care prezinți studii clare, concrete despre felul în care arată lumea și despre nevoile noastre atunci când ne propunem să muncim și să colaborăm cu ceilalți. Și inclusiv după câteva intervenții destul de scurte, faptul că nu mai operăm cu credințe limitative e un pas înainte, care deschide poarta colaborării. Iar faptul că ne întâlnim 3 generații în același timp la locul de muncă e un feature, nu e un bug. Exact. Cred că e o idee foarte importantă de luat acasă asta, că nu e neapărat o chestiune de diferențe mult mai mari acum între diferite generații, ci de faptul că suntem într-un context în care avem oportunitatea să ne vedem unii pe alții și în contexte care nu presupun, de exemplu, relații de familie în care bunicul e mai înțelept decât nepotul, pentru că acum bunicul și nepotul pot fi colegi de muncă și pot să contribuie amândoi la aceleași obiective cu competențe poate diferite. Andrei, uite, eu aș vrea să iau și câteva întrebări din cele pe care le-am primit de la comunitate și pe care, într-un fel sau altul, pe unele dintre ele tu le-ai adresat, dar o să le pun așa cum le-au formulat oamenii care ne-au întrebat. Și prima întrebare, ca să încep așa de mai devreme, este dacă ar fi să îmi fac un plan pentru o perioadă de pauză între liceu și facultate, care ar fi niște activități sau inițiative la care să mă uit pentru perioada asta de natură să-mi fie chiar de folos anul ăla? Îmi place că deja e formulat într-o manieră care implică un plan. Ce e important când mă întreabă tinerii despre gap year este să nu-l perceapă ca pe o pauză. Și, sigur, dacă înainte nu au suferit un eveniment de familie, așa care necesită o recuperare a energiei și a disponibilității psihologice și fizice pentru a lucra. Însă, în afara acestei situații, dacă ne luăm un gap year și îl tratăm ca pe o perioadă în care pur și simplu am fost foarte obosiți după bacalaureat și vrem să nu ne mai gândim la nimic, să nu mai citim nicio carte, să stăm eventual acasă la părinții noștri și să stăm pe TikTok și pe Instagram, e contraproductiv. Recomand să facă orice facultate posibilă, doar așa ca element de disciplină și să hotărască în primul an dacă vor să o continue sau nu. Din nou, da, vreau să fie înțeleasă ca alternativă la asta degeaba. În schimb, dacă gap year este de fapt o alegere planificată și care presupune disciplină și ordine, și nu vreau să sun acum ca un profesor dintr-o generație despre care am vorbit înainte că nu a fost foarte empatică cu privire la tineri. Gap year-ul poate să se transforme într-o perioadă de remușcări, să simți vină, inutilitate, să suporți o presiune socială din partea celor care chestionează constant această decizie. Deci nu ne dorim să facă mai rău decât mai bine. Ca să facă bine, gap year-ul ar trebui să fie tratat ca pe un spațiu, un timp, da, în care reușim să răspundem mai bine la întrebările cu privire la vocația noastră. Deci, dacă nu reușim până la finalul clasei a 12-a să alegem o facultate sau să alegem un job, ar fi important ca în acest gap year să facem 2 tipuri de activități. Una de extinderea cunoașterii, care înseamnă să citesc din mai multe domenii potențiale de interes. Repet, nu m-am hotărât că unul e preferatul meu, că altfel mergeam la facultate. Așa am 3, 4, 5 domenii distincte. Încerc să documentez mai bine ce înseamnă practica în domeniul respectiv, ce nivel teoretic trebuie să am la discipline respective, eventual să mă însoțesc de
modele de oameni care au lucrat în domeniile respective și să fac așa un tip de interviewing, da? Să vorbesc cu oamenii respectivi și să înțeleg mai bine în ce constă jobul lor. Cealaltă direcție foarte importantă este să se creeze un networking. Suntem foarte dependenți de apartenența la un mediu, iar dacă acel gap year se transformă într-o perioadă de izolare profesională, socială, de orice fel, pentru că da, colegii și prietenii tăi de la liceu cel mai probabil au mers la facultate, au alte grupuri, au alte prietenii, s-ar putea să te simți lăsat pe din afară, are un impact negativ asupra echilibrului psihoemoțional. Deci e important să rămâi activ, fie într-o asociație, ONG, în care faci voluntariat și îți aduci în mod benevolent o serie de competențe pe masă și le explorezi, fie poți să aplici în condițiile în care locul de muncă respectiv are asta la un internship și să faci o practică. Deci gap year este foarte bun ca opțiune atâta timp cât prevede o structură care satisface documentarea și practica voluntară sau plătită, da, într-un anumit domeniu. Scopul la finalul acelui gap year nu este să-ți mai iei un gap year, este să decizi ulterior care este domeniul în care vrei să te specializezi și să mergi la studii sau să continui în parcurs. Excelent. Și uite, apropo de practică plătită sau neplătită, te întreb pe tine, Dorina, acum. Sunt acest tânăr care e în punctul în care vrea să ia decizia de a lua un an de pauză până merge la facultate și vreau să bat la ușa organizației. Pe la ce intrare pot să vin? Și care sunt niște direcții în care ar putea un tânăr să apeleze la o organizație, din nou, de natură să aibă și șanse să învețe, să își îndeplinească niște obiective, poate să obțină claritate pe parcursul anului ăluia. Sunt mai multe canale. Primul la care aș face referire este cel reprezentat de organizațiile studențești. Mediul profesional din România, și sunt multe companii pe care le cunosc, sunt în contact cu organizațiile studențești și pot facilita astfel de conexiuni. Al doilea canal la care aș face referire e reprezentat de site-urile oficiale ale companiilor și am văzut multe care oferă programe de internship, de exemplu, sau programe din astea de formare și de practică. Fără să intru în mai multe detalii, cred că astea două ar fi niște puncte de pornire utile. Inclusiv, Dorin, ca să completez că, cred că e un punct esențial în discuția noastră, pentru că ne propunem să punem la dispoziție resurse pentru cei care ne ascultă. Eu mai lucrez cu tineri liceeni care, atunci când nu știu exact ce să își aleagă, apelează la asistarea la cursuri. În România, facultățile de la universitățile de stat ar trebui să accepte cu informarea anterioară a profesorului care ține cursul persoane din afara universității. Și am chiar câteva colaborări bine fundamentate, dar copiii care vor să meargă la arhitectură, de exemplu, pot să meargă la o serie de cursuri de acolo, să auditeze, să înțeleagă cum arată facultatea, cum se țin cursurile, ce se întâmplă, pot să vorbească chiar cu studenți de la facultatea respectivă, deși ei încă sunt la liceu sau urmează să aibă un gap year până se decid dacă vor să urmeze facultatea respectivă sau alta. Deci, instituțiile educaționale publice din România, de fapt, au o rată de deschidere destul de mare atunci când intervine un pic de inițiativă personală și e foarte important să discute cu absolvenți sau cu studenți în curs de formare la universitățile care pare că i-ar interesa din nou, dacă ar ști exact, ar merge direct și ar aplica. Dar în lipsa acestui demers să-și construiască un network de oameni care deja studiază în domeniul respectiv și să înțeleagă mai bine natura universității sau a jobului pe care urmează să-l practice. Cred deopotrivă că e mai simplu inițial să participe în activități de voluntariat decât să aplice la poziții de internship, dar asta variază în funcție de industrie și de domeniu pe care ei urmează să-l exploreze. Mi se pare util că ai adus completarea asta, pentru că eu am spus specific mediul profesional, companiile din România în contact cu studenții, de ce nu și cu elevii de liceu? Aici
pun în discuție un aspect un pic mai neplăcut pentru mine. Am avut o experiență personală la un moment dat în programul Școala Altfel. Facilitasem întâlnirea între elevii de liceu și o companie și am învățat așa, hard way, cum aș zice, am învățat nepregătit de situație că ar fi fost foarte util să avem acceptul părinților. De ce? În acea întâlnire de Școală Altfel, compania respectivă prezenta beneficiile pentru potențialii elevi să urmeze o carieră de IT și am avut o plângere din partea unui părinte care ne-a zis: "Păi, eu aveam planuri cu copilul meu să se facă doctor. Acum vrea IT." Trecând un pic de povestea asta, spun că e mai simplu între tinerii adulți și companii versus companii direct cu tinerii sub 18 ani. De-aia spuneam în intervenția anterioară că e util să existe o intermediere prin organizații de profil, gen organizații studențești. Da, sigur că e relevant. În schimb, dacă organizația respectivă, sigur, aici vorbim de procesarea datelor, de dacă sunt minori, dacă nu sunt, considerând că aceste criterii sunt îndeplinite în prealabil, expunerea la companii și la cărți vii, da? Într-unul dintre programele în care facilitez sesiuni de orientare vocațională, avem mereu la final o bibliotecă vie în care tinerii participanți, cu acordul părinților în prealabil, desigur, interacționează direct cu reprezentanții ai unor companii și li se explică felul în care se desfășoară activitatea acolo și ce tip de competențe trebuie să aibă pentru a deveni eventual practicanții în jobul respectiv. Nu e recrutare directă, dar e o prezentare a industriei care e foarte relevantă pentru copii. Problematic poate să fie pentru cel care își alege gap year imediat după liceu să nu aibă contact cu o organizație studențească, pentru că uneori organizația studențească se ocupă strict de studenți, deci să fi fost înrolat într-o formă de educație din învățământul superior. Și atunci inclusiv asta poate să fie mediată un pic mai dificil de către cei care nu aparțin unei facultăți, care ulterior e parte dintr-o asociație, care e parte dintr-o uniune de studenți. În orice caz, e important să exploreze toate opțiunile pe care le au îndemână, inclusiv din sânul familiei. Aici nu promovez nepotismul, da? Dar dacă în familie există o gamă mai variată, nu știu, de preocupări, unchiul face un anumit job, mătușa altul și așa mai departe, discuțiile din sânul familiei sunt relevante și putem să aflăm mai multe despre ce înseamnă fiecare job în parte. Pe această cale vreau să menționez că oricum deschiderea e mai mare la părinții din această perioadă cu privire la a facilita accesul copilului lor la un job care să aibă o corelație cu vocația. Deci, inclusiv stereotipurile cu privire la ce job ar trebui să aibă copilul scade cel puțin în cercurile, da, din nou, din capitală. Însă orice resursă e binevenită și, cum am mai spus și tu, asociațiile studențești sau am spus și eu, ONG-urile pot să contribuie semnificativ la clarificarea unei decizii de carieră. Susțin, în calitate de om care a fost în AESEC și la Universitatea Alternativă și acolo mi-am întâlnit parteneri, clienți, viitoare șefă, viitor șef. Și pe lângă asta, cred că mai e un factor foarte important și anume că îți dă ocazia să încerci să faci practic niște lucruri. Adică una este să înveți teorie la facultatea de psihologie despre cum ar trebui să faci recrutare și alta este să ai și ocazia în care să faci niște recrutare pentru ONG-ul tău studențesc, pentru un anumit proiect, pentru oameni care pleacă în stagii de voluntariat și să vezi efectiv cum se întâmplă in real life, cum arată, cum se simte să ții un interviu, nu doar cum este să citești despre care sunt elementele la care ar trebui să fii atent în timp ce ții un interviu. Cum se întâmplă în parcursul ăsta academic. Deci, din punctul ăsta de vedere, mi se pare că e o pepinieră excelentă în lumea asta a organizațiilor studențești și a voluntariatului, nu numai organizații studențești, să poți să încerci să faci lucruri diferite ca să capeți niște experiență practică și să te lămurești dacă îți place sau nu o activitate dincolo de faptul că ea sună bine.
Mhm. Uite, apropo de asociații studențești, dacă sunt într-un context în care pentru mine e mai degrabă important, e nevoie și să pot să câștig niște bani pe perioada facultății, să pot să îmi iau un fel de job, Mhm. care sunt niște avantaje, respectiv dezavantaje ale fiecăreia dintre activitățile astea. Dacă mă duc într-o asociație studențească, voi ați punctat deja cam care sunt avantajele. Ce avantaje, respectiv dezavantaje am dacă încep să am și un loc de muncă în paralel cu facultatea, dar nu unul care să mă expună la experiență în direcția în care eu mă formez, Mhm. ci unul care să-mi îndeplinească nevoile financiare, la fel cum, nu știu despre voi, eu am susținut un job în paralel care nu avea nicio legătură cu școala, dar mi aducea niște venituri și mă gândesc că sunt mulți oameni care sunt în situația asta. Aici aș vrea să intervin eu un pic cu experiența practică. Cred că era anul 2009, când în industria în care eu lucrez, în industria de IT, am creat din știința mea unul din primele programe de internship în industrie, în compania pentru care lucrez, împreună cu HR-ul. Și la acel moment, programul de internship avea ca și, cum să spun, statement, ca și misiune pus acolo că sprijină școala. Ca să răspund la întrebare, Luci, făceam în felul următor. Adaptam programul de muncă astfel încât studenții să poată să meargă la cursuri, la cursurile obligatorii și erau multe pe vremea respectivă, plus pe parcursul perioadei în care ei lucrau și erau și studenți, dacă nu treceau examenele sau nu făceau o progresie în cariera academică, era un semn mare dacă să rămână în companie sau nu. Cu alte cuvinte, programul de internship era astfel definit încât să susțină progresia școlară. Și cred eu că modelul ăsta pe care l-am creat acum mulți ani a fost preluat în industrie și funcționează bine, în sensul în care câștigă niște bani, exact cum spui și tu, învață practic la locul de muncă, dar au posibilitatea să și urmeze școala. De ce zic asta? Pentru că am văzut și cazuri în care, nu știu, studenții în anii mici ajungeau în companie și câștigând bani renunțau la școală. Mhm. Am o completare legată de ce ai zis tu și sunt de acord cu perspectiva asta, doar așa ca alternativă, că vorbim de opțiuni aici care pot să arate diferit în funcție de persoană, de la o persoană la alta. În cursurile de orientare vocațională pe care le țin împreună cu o organizație parteneră, le arătăm tinerilor un videoclip înregistrat cu scriitoarea Elizabeth Gilbert, în care distingem între hobby, job, carieră și vocație. Perspectiva ei, sigur, acum dacă vrem să avem o abordare critică influențată de cumva o filozofie americană asupra muncii, unii ar clasifica o workaholică și mai departe, dar trecând peste acest tip de filozofie, ea spune că hobby-ul e ceva ce îți aduce plăcere și nu trebuie să fie plătit neapărat. În cazul oamenilor foarte norocoși, pot să facă bani și din hobby-uri, dar nu e obligatoriu. Jobul este ceva ce nu trebuie să-ți placă în egală măsură cu cât ți-ar plăcea o carieră, de exemplu, da? Trebuie să-ți asigure banii care îți plătesc facturile. Da? Deci jobul este această opțiune de scurtă durată de obicei, în anumite cazuri, pe care o iei, da, îl ai, astfel încât să îți plătești facturile. Și aici spune experiența ei ca artist, că pentru ea, de fapt, scrisul n-a fost niciodată un hobby, a avut alte hobby-uri precum gătitul, scrisul de poezii, dar scrisul de proză, de literatură nu a fost niciodată un hobby, a fost o vocație. Prin urmare, ca să poată să trăiască din vocația ei și să aibă o carieră de scriitoare, ceea ce s-a întâmplat mai târziu, a spus că a avut nevoie, în paralel cu scrisul, să aibă tot felul de joburi, de la babysitting, la lucrat în restaurante, la lucrat inclusiv la companii, da, fast food, cărora nu le dăm numele, dar există multe preconcepții legate de astfel de joburi. Deci ea spune că orice îți susține pe termen scurt confortul financiar care ulterior poate să te aducă mai aproape de
practicarea unei cariere care ulterior se îmbină foarte bine cu vocația și să aduce satisfacție, este un demers care este ok, e în regulă. În același timp, când mai facem cursuri de orientare vocațională cu tinerii, folosindu-ne de hexagonul Holland, de cele 6 stiluri vocaționale care indică anumite cariere potențiale, și asta e o temă importantă cumva pentru discuția noastră, cu stilul realist, investigativ, artistic, social, întreprinzător și convențional. Acestea sunt cele 6 stiluri determinate de John Holland. După ce trecem prin stiluri, noi mergem în lucru cu adolescenții la o identificare a opțiunilor de carieră. Și acolo avem mai multe categorii în funcție de nivelul educațional proiectat. Adică ai o categorie 1 în care intră joburi care nu necesită pregătire, o categorie 2 cu pregătire minimă, apoi pregătire medie legată de liceu, după categoria 4 cu licență și master, categoria 5 deja cu doctorat. Și aici e important să înțelegem, ca să diminuăm și din stigma asociată unor joburi. Toți oamenii au un profil vocațional, da? Inclusiv gunoierul, inclusiv tâmplarul, inclusiv vânzătorul de la un anumit restaurant are un profil vocațional. Profilul vocațional se asociază cu nivelul educațional proiectat, adică câtă școală îți propui să faci, în funcție de resursele pe care le ai. După cum spuneam, un număr terifiant de mare de tineri nu are acces la educație. Asta nu înseamnă că nu poate să aibă un job specific orientării sale vocaționale și uneori mergem în licee tehnice și acolo e foarte relevant ce spun acum. Deci, tinerii, de exemplu, care își propun să facă facultate, ce îi sfătuim noi este să aleagă din lista de joburi specifice profilului vocațional, nu știu, avocat sau mai departe la categoria a 5-a, procuror, judecător sau profesor universitar, dar îi invităm să completeze și joburi specifice categoriilor 1, 2 și 3 și le spunem: s-ar putea să-ți dorești în timpul facultății, cât mai ai de plătit o taxă sau să-ți cumperi tu lucruri fără să mai depinzi de părinți, să ai un job din categoriile 1, 2 și 3 pe care îl practici doar ca metodă de mentenanță, da, subzistență, suport, până când termini studiile formale și poți să te angajezi în domeniul tău. Și asta cred că e o completare de bun augur, ce zic acum, pentru că avem și percepția asta eronată că dacă stăm foarte bun la biologie, ne ducem la medicină și ne facem doctori. Bine, aici e un pic mai sistematizat, mai structurat. Dar e să iau domeniul comunicării, da? Sunt foarte bun la administrare web sau social media sau comunicare, mă duc la științele comunicării și din primul an de facultate mă fac director de PR. Păi nu te faci director de PR și faptul că această așteptare e un mit care ar trebui desconspirat și să ne gândim un pic mai structurat la abordarea cu privire la carieră. Deci s-ar putea să ai joburi din categoriile necalificate sau calificare medie până ajungi să ai joburi cu calificare superioară. Și asta e ceva perfect ok. Și ar fi grozav să le alegi și pe alea conștient. Da, sigur. Mai degrabă decât să ți se întâmple, da, sau să fie o soluție de ultim moment, că n-am altă variantă decât să fac asta. Da. Excelent! Mulțumim tare, tare mult și vă mulțumesc tuturor că am rămas în conversația asta până în punctul ăsta, atât vouă care sunteți în înregistrare cu mine, cât și celor care ne ascultă. Andrei, dacă ar fi să tragem linie la finalul discuției de astăzi, după ce am vorbit și despre rolul pe care îl are educația, tipul de competențe pe care ar putea sau pe care chiar le dezvoltă în momentul ăsta, despre cum anume ar fi util să se întâmple lucrurile la locul de muncă de natură, ca organizațiile să includă mai ușor tinerii și viceversa. Care ar fi niște idei pe care consider că ar fi util să le lăsăm la final de episod, de luat acasă și de reflectat la ele? A fost o discuție foarte plăcută pentru mine. Mulțumesc tare mult pentru felul în care ați ghidat așa dinamica acestei discuții, pornind de la situația de facto care este îngrijorătoare, dar am văzut că istoric vorbind e mai bună decât în anii 90, cel puțin pentru România, da, și nivelul educației și calitatea studiilor și oportunităților legate de carieră, trecând așa prin filozofia educației, prin niște teorii ale dezvoltării, prin obiectivele educaționale pe care o școală modernă ar trebui să le aibă.
Concluzia pe care o am eu, deși așa poate pe parcurs am avut un ton mai sumbru sau mai indignat cu privire la anumite lucruri, este că se poate să recuperăm și să facem mai bine. În orice problemă, în orice criză există speranță și cumva o chemare la acțiune care poate să inspire și să schimbe lucrurile. De fapt, iată că am menționat la un moment dat și o discuție așa mai largă despre istorie. Istoria lumii este bazată pe această dinamică în care lucrurile merg în salturi, uneori sunt crize care par de nedepășit. Istoria dovedește că noi suntem de fapt o specie destul de rezilientă și e important să ne punem întrebarea care sunt elementele acestei reziliențe a umanității și sunt aceleași lucruri de foarte mare bun simț care nu necesită studii avansate de psihologie sau filozofie, necesită doar bun simț, gândul că atunci când judecăm ceva e clar că e important pentru noi și că ne preocupă, dar ce e și mai important este să oprim judecata la un moment dat și să trecem la acțiune, mai ales atunci când spunem că anumite categorii de oameni sunt într-un fel, ok, poți să ai impresia asta, te uiți pe un studiu, vezi că generațiile tinere o duc mai prost în anumite aspecte. Ce e important este să nu te oprești acolo la judecată și să te întrebi, bun, cu acest sistem, cu această situație, ce pot să fac mai departe? Și sigur că motivațiile emoționale sunt aproape infinite, pentru că aici vorbim despre părinți și despre copiii lor, înainte de a vorbi de angajați și de subalterni. Vorbim de niște relații unde, în mod fundamental, intențiile bune există deja, e nevoie doar de un pic de rotunjire a colțurilor, așa, și de o încărcare cu mai multă disponibilitate pentru colaborare. Și asta se întâmplă foarte simplu atunci când ne oprim să mai afirmăm sau să negăm lucruri și ne mutăm, iată, în linie cu curiozitatea în a pune întrebări. Cred că orice relație umană din orice etapă istorică a fost îmbunătățită de un dialog în care exista mai multe întrebări decât convingeri exprimate cu semne exclamării la final. Deci atâta timp cât poți să-ți întâlnești subalternul sau copilul și înainte să spui, toți ca tine faceți așa că sunteți o generație de irresponsabili, poate afli că în ziua respectivă n-a dormit suficient sau are o problemă de alt ordin și dacă întrebi ce ți s-a întâmplat, ce simți, cum ești, s-ar putea ca disponibilitatea la colaborare să fie mai mare de partea cealaltă. Lucrul ăsta e valabil și pentru tinerii care își pierd răbdarea uneori cu generațiile mai în vârstă și nu recurg la a întreba, ci la fel afirmă. Deci această abordare interogativă, dacă vreți, asupra explorării intergeneraționale și convingerea că dincolo de toate crizele care apar și vor apărea, n-am apucat să vorbim despre inteligența artificială, despre plagiat intelectual, da, în epoca AI-ului, despre studenții care își folosesc chatboții ca să-și facă eseurile, deci educația are mai multe crize și provocări în prezent. Ce e important este să nu ne pierdem această noțiune a bunului simț despre care eu vorbesc întotdeauna și închei cu un citat ca să fie optimist și să simplifice toată concepția mea despre educație. Spunea Coleridge că, o să zic în engleză și să încerc să traduc ulterior, common sense in an uncommon measure is what people call wisdom. Deci o definiție foarte simplă a înțelepciunii, dincolo de tomurile de filozofie și de psihologie morală, este că înțelepciunea nu e nimic altceva decât un exces al bunului simț. Și dacă putem să mai găsim bun simț în interacțiunile dintre noi și oamenii din jurul nostru, viețile noastre vor fi mai bune. Mulțumim tare, tare mult! Mulțumesc și eu! Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și
acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de casă. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.